fost odată un băiat căruia în copilărie i s-a întâmplat ceva foarte îngrozitor. Crescând, el încerca să uite de această întâmplare și chiar nici să nu se gândească la ea. Totuși, aceasta îi apărea adesea în visuri. Visurile erau mai degrabă coșmaruri. El se trezea din ele cu o senzație de neplăcere, de ură față de sine însuși. El deja nu-și mai amintea care a fost întâmplarea sau ce i s-a întâmplat, dar senzația de neplăcere față de sine însuși se păstra după fiecare vis. Această senzație apărea, chiar dacă nu era vina lui. Asta doar i s-a întâmplat lui, fără că să dorească. În una din nopți, băiatul a visat din nou, doar că de această dată nu a fost un coșmar. El stătea pe malul unui râu, care curgea lin. La un moment dat, de el s-a apropiat un cerb și îl întreabă: "Ce faci aici?" Băiatul spune: "Încerc să găsesc un loc în care să mă gândesc la mine însumi." Cerbul răspunde: "Înțeleg." Și pleacă. Mai târziu, la râu a venit un iepure să bea apă. Se apropie de băiat și îl întreabă: "Ce faci tu aici?" Băiatul spune: "Nu mi-amintesc, nu mai știu." Iepurul îi răspunde: "Te înțeleg." Bea apă și pleacă. Băiatul în continuare stătea pe malul râului, când de el se apropie o pasăre și îl întreabă: "Ce faci tu aici?" "Încerc să-mi găsesc eliberarea," răspunde băiatul. Eu știu mult despre libertate," spune pasărea. "Eu sunt liberă să zbor unde vreau, să aterizez unde vreau, să fac ce vreau, toată lumea e mea." Băiatul răspunde: "Poți să mă înveți, te rog, și tu pe mine, cum să fiu și eu liber?" Pasărea răspunde: "Sigur că pot, doar că tu ai ceva greu pe inimă, care nu te lasă să te miști, să zbori, să fii liber. Trebuie să scoți acest lucru de pe inimă, să-l pui lângă tine și să fii liber să faci orice vrei." Zicând aceste cuvinte, pasărea și-a luat zborul și a lăsat băiatul singur. Băiatul a rămas pe malul râului, gândindu-se oare ce a fi vrut să spune pasărea cu cuvintele acelea. La un moment dat, băiatul a început să deslușească în sunetele râului un mesaj, deși nu putea să distingă ce vrea să-i spună. Concentrându-se, băiatul înțelege că râul vrea să-i spună că greutatea de pe suflet este de fapt secretul întâmplării din copilărie. Râul i-a spus mai departe băiatului că orice secret este ca o cochilie, care cu timpul se îngroașă tot mai mult și mai mult. Râul îi spune în continuare: "Pentru a fi liber ca pasărea, trebuie să spargi cochilia bucățică cu bucățică, până când acest secret poate fi spus." În visul său, băiatul a primit puterea de a sparge cochilia bucățică cu bucățică, până a scos secretul la lumină. Acum, el era gata să povestească secretul său oricui, tuturor animalelor, chiar și râului. S-a simțit atât de eliberat, încât putea să-și povestească secretul oricărei persoane care vrea să-l asculte. Băiatul a simțit că secretul a pierdut orice putere asupra sa. Acum el putea fi liber ca pasărea, fugi ca iepurile și chiar curge ca râul. Când s-a trezit, băiatul și-a amintit despre acea întâmplare îngrozitoare din copilărie. Totuși, el a căutat oameni în care are încredere și care au vrut să-l asculte. Vorbind tot mai mult despre această întâmplare, băiatul se simțea mai ușurat, mai fericit. Astfel și-a obținut eliberarea.